Bună ziua, frumoșii mei gemeni! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre luna iulie la un nivel general, să vedem care sunt energiile generale ale acestei luni pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia gemeni. Vom deschide această etalare cu 3 cărți oracol, să vedem cele mai importante mesaje care trebuie să le ascultați de la mine pentru luna iulie 2024. Hai să vedem! Gemeni, iulie 2024, mesaje importante. Primul mesaj. A curge. Da. Ți se spune să fii fluid, ți se spune să fii adaptabil la o anumită circunstanță. Ai un da aici. Un mare da pentru tine. Foarte frumos. Și semnale. Fii atent la semnale pentru că le vei primi, da? Avem foarte multe indicii că geamănul are un da de la univers, dar trebuie să fie atent la toate semnalele și trebuie să învețe să se adapteze din mers, să-mi vine să spun, unei situații în această lună. Avem persoană de încredere pentru unii dintre voi, poate ne vorbește despre o persoană care e prezentă în viața voastră sau va fi prezent în viața voastră în această perioadă și poate aici vorbim despre un răspuns pozitiv între tine și această persoană. Ar putea să fie pentru unii dintre voi. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul pentru gemeni, luna iulie 2024, soare, luna, ascendent sau Venus în zodia gemeni. Vom pune cărțile pe față de această dată, să vedem care este situația. 2 de bâte, în mintea ta caleașca, în subconștient forța, în trecut marele preot, în viitorul, 3 de bâte, concluzia regina de monede, foarte frumos. La capătul cărților nu e așa de frumos, 5 de monede, ce ai pățit? Ce ai pățit? Ce corăbii ți s-au unecat aici? Unii dintre voi nu vă văd într-o energie bună, vă văd într-o energie de nu tristețe, singurătate, goliciune, prea multe lucruri s-au întâmplat în ultima perioadă, poate sleiți de putere, ar putea să fie. Aici se cere să te adaptezi din mers în această lună. Vedem foarte multe, hai să spunem așa, planuri. Tu ai niște planuri. Aceste planuri vrei să le duci la împlinire cu succes, din câte observ. Poate sunt planuri pe plan financiar pentru unii dintre voi, dar în același timp probabil că ești foarte multă frică. De aia am simțit aici că ești așa, ți s-au unecat corăbile. Hai să vedem despre ce e vorba. Prima carte, 2 de bâte. 2 de bâte este cartea ambițiosului, este cartea celui care vrea mai mult decât are în momentul de față și își face planuri pentru viitor. Avem aici o secvență care ne arată faptul că tu faci planuri de viitor. Hai să vedem ce fel de planuri îți faci tu, despre ce e vorba aici. Ia uite, 3 de bâte și 6 de bâte, exact ce spuneam. Deci tu ai aici niște planuri foarte clare. Poate n-ar strica să vezi, hai ce așa, să-ți deschizi viziunea. Tu ai foarte clar că vrei să ajungi la un succes. Mi-e indiferent că vorbim pe plan financiar, că vorbim pe plan de iubire, tu vrei să obții ceva, tu vrei să ieși victorios dintr-o situație. Înainte să ajungi victorios la această situație în care tu ți-ai făcut planuri, în care tu ești foarte așa ambițios, ar trebui să vezi întregul tablou. Ce te face să fii atât de bătăios? De ce vrei să ajungi atât de repede? Pentru că aici e cumva mare viteză pe capul tău, dar și frica e foarte mare, atenție, da? Deci încearcă să observi, să te observi cum ar veni și cumva îmi vine să zic aici că trebuie să te adaptezi din mers la dorința asta ta de victorie, de succes. Fă-ți planuri.
Dar vezi că aceste planuri să fie nu ambiția aia așa din ego, știi, în care să zici nu mă las până nu ajung acolo. Pentru că aici e greșit. Aici putem să ajungem, să pierdem, dar nu mă înțelegeți greșit, pentru că nu vreau să spun că nu e bine să fii ambițios și să nu te lași până nu ajungi acolo. Depinde unde vrei să ajungi. Pentru că dacă tu îți faci planul, vreau să, nu știu, să mă fac, nu știu, să-mi fac firma de... Avem numai bâte aici. Hai să zicem comunicare. În fapt, vreau să vorbesc despre ceva în public. Da? Pentru că aici avem figura celui care se pune în lumină. Eu îmi fac planuri și mă văd. Undeva în viitor mă văd făcând asta. Dar frica de a ieși în public, dar poate lipsurile, aici 5 de monede pot fi lipsuri, poate îți lipsește foarte multă coerență verbală. Atenție că nu e vorba de nu am voie să fiu ambițios și nu mă las până ajung acolo. Ba da, poți să o faci, dar trebuie să vezi foarte clar încotro vrei să te îndrepți și dacă într-adevăr poți să ajungi acolo pe termen lung în coerență. În coerență. Dacă n-ai lipsuri verbale. Am dat exemplul ăsta ca să pot să explic de fapt ce vreau să zic, da. În mintea ta, caleașca, mare viteză, mare agitație pe plan mental, obiectivele sunt unele foarte, foarte clare, îmi vine să spun, 6 de spade, ia uite-l că îl vedem și aici. Eremitul, ok, eremitul a venit să frâneze acest impuls pe care îl ai, pentru că tu ai pornit și mâine în călătoria asta. Unii dintre voi poate aici aveți planuri pur și simplu de călătorie. Ar putea să fie. Pentru că și treiul de bâte ne arată asta, poate fi o mutare, poate fi o, nu știu, o schimbare de locație, da? Să te muți în altă casă și ești foarte pe repede înainte și ești foarte pe... nu, ca și cum bate fierul cât e cald. Dar eremitul insist că a venit să frâneze, pentru că e mare agitație în capul tău și probabil că tu nu vezi într-un mod foarte coerent drumul. Poate nu vezi într-adevăr dacă e cea mai bună variantă asta, cu mutarea sau cu plecarea în altă țară sau cu... Eremitul vine și spune meditează un pic mai bine ca să fii hotărât că este cu adevărat obiectivul tău clar. Da. Nu uita, aici ai o aprobare, dacă vrei, din partea Universului. Aici ai un mesaj de semnale care îți spune privește semnalele care ți se vor pune în cale pentru că le vei vedea, dar în același timp învață să te și adaptezi sau readaptezi din mers. Nu grăbi nimic. Meditează mult mai bine, îmi vine să zic. Nu văd nicio altă persoană implicată până în momentul de față. Vom vedea că vrea să ne spună ceva și despre iubire. În subconștient, forța. Pare că tu ești foarte hotărât. E ca și cum nu te mai scoate nimeni din ale tale. 8 de monede. Na, că nu mai vrea să iasă nicio carte. Ok. Și 8 de cupe. La tine e vorba despre, băi, dacă nu, e ca și cum tu vrei să controlezi fiecare minuțel, fiecare detaliu din povestea asta, din planurile astea pe care tu ți le faci. Din viziunea ta vrei să faci totul cumva ca la carte, ai foarte mult control, vrei să domini foarte bine situația, dar în același timp este cumva un nărav, îmi vine să spun. Un nărav la care trebuie să renunți. Nu poți controla nimic, indiferent cât de mult ți-ai dori. Dacă e vorba despre o mutare, de exemplu, vrei să te muți dintr-un oraș în altul sau dintr-o țară în alta, aici, ca și cum se spune, încearcă să observi că nu depinde doar de tine, nu ești singurul care trebuie să ia decizia.
sau nu ești singurul care poate lua decizia. Dacă tu ești singur, nu ești cu nimeni în momentul de față și zici vreau să plec în altă parte, atunci da, tu controlezi situația, dar doar aici vorbim despre acest caz. Dacă nu, aici e vorba de încearcă să renunți la controlul ca lucrurile să iasă așa cum vrei tu, când vrei tu, ceva de genul ăsta văd aici. Da? Ca să ajungi la acest succes, în cazul în care vorbim despre persoanele care vor să aibă o afacere a lor sau ceva legat de comunicare, creativitate, poate fi orice aici, da? Orice tip de job, să zicem așa, sau afacere care să aibă de văzut cu ce faci tu cu mâna ta. Dacă tu o faci și ai imaginea asta a unei afaceri și zici nu mă las până nu ajung acolo în vârf, e ok atâta timp cât știi că nu-ți lipsește nimic. E ok atâta timp cât stă doar în mâna ta să faci acel job, acea afacere mă refer. Da? Dacă e vorba despre comunicare, investește în tine în toate detaliile care ai nevoie să le înveți, să le controlezi ca să poți să ajungi să comunici corect, coerent ceea ce ai de spus. Dacă vorbim de orice alt tip de afacere la care tu vrei să ajungi în vârf, este vorba despre a observa, medita foarte bine, da? Că e posibil în momentul în care tu te așezi să vezi întregul tablou al acelei afaceri pe care vrei să o faci, dacă nu cumva frica este foarte mare sau dacă îți lipsesc bani, poate nu ai bani să investești în ceea ce tu vrei să construiești. Și aici e vorba de întâi învăț cumva cum să fac să strâng bani pe bani. Aici avem ucenicul ăla care știe ce să facă cu banii, da? Și abia apoi pornesc la drum, în momentul în care am deja suma. Ok? Bun, în trecut vedem Marele Preot. Hai să vedem ce-i cu el. Marele Preot poate fi această persoană de încredere care o vedem aici. Wow, 5 de monede. 6 de spade. Nu știu dacă e vorba despre datorii din trecut. Atenție, ar putea pentru unii dintre voi să întâi, dacă voi aveți nevoie, de exemplu, de un credit ca să vă faceți o afacere sau să vă mutați, să vă cumpărați o casă, că aici avem implicare de mutare, da? Tu nu vei putea controla această situație și vedem că în trecut probabil că mai ai un credit din trecut și e ca și cum până nu-ți rezolvi datoria față de bancă, nu vei primi un alt credit cumva. Ar putea să fie asta pentru unii dintre voi. Iar pentru alții dintre voi ar putea să fie prezența acestei persoane de încredere, dar aici tu să fi fost dezamăgit pentru că în trecut poate i-ai cerut ajutorul acestei persoane, nu te-a ajutat și normal că nu mai îndrăznești a doua oară să îi ceri bani, da? Deci aici e vorba despre nu. Păi dacă în trecut poate fi tata, da? Pentru unii dintre voi poate fi cineva, un părinte, unul dintre părinți sau, mă rog, cineva în care voi credeți foarte tare, da? Și dacă în trecut te-a refuzat, aici vorbim despre teama de a nu îndrăzni să recurgi la această persoană, nu? În viitor vedem 3-ul de bâte. Hai să vedem ce cu el. Unde ne duce acest 3 de bâte, pentru că este o carte a vizionarului, o carte a viitorului. 2 de cupe, uite că a apărut și o persoană aici. Și Marea Preoteasă, avem Marele Preot și Marea Preoteasă. Acum, dacă e vorba despre o afacere, dragii mei, sau un proiect de ăsta creativ pe care îl aveți, eu cred că veți reuși să ajungeți în vârf, să zicem așa, sau să ajungeți să obțineți creditul sau ajutorul persoanei
căruia în momentul de față probabil vă este frică să apelați la ea sau aveți așa o reticență, aici vedem că avem ajutorul celuilalt părinte în cazul în care, da, dacă în trecut te-au refuzat, ei bine, în următoarea perioadă probabil că vor vedea că proiectul tău are viziune de viitor și aici putem să vedem că se va semna un contract între tine și o persoană sau o înțelegere în familie, da? Sau pentru alții dintre voi poate fi contractul semnat cu banca, da? Pentru a putea, dar asta nu acum, ci în următoarele 3 luni din câte se vede. Dar dacă vorbim despre bancă, până nu-ți plătești datoria în trecut, aici, da? Doar așa e condiția cumva. Tu nu poți să controlezi banca. Banca nu poate să-ți dea ție pentru că ești tu X, ci aici va trebui cumva făcută plata anterioară și apoi vei primi următorul credit în cazul în care vorbim despre asta, da? Pentru alții dintre voi, dacă sunteți singuri, dragi mei, și sunteți așa cumva agitați, sătui de atâta singurătate, pentru că avem și eremitul aici, poate că planurile voastre sunt, nu știu, mă deschid aici, mă pun în evidență, îndrăznesc să mă pun în evidență, investesc în mine, în imaginea mea, încerc să mă deschid să călătoresc mai mult. Sau de ce nu poate fi vorba și despre internet, unii trebuie să vă deschideți să comunicați cu persoane la distanță, vedem aici multă conotație de distanță. Și în următoarele 3 luni de zile ar putea să se înfilipe ceva între tine și o persoană. Poți găsi o afinitate destul de mare cu cineva, ar putea să fie o persoană mai în vârstă decât tine. Sau cel puțin poate fi și invers, da? Tu să fii mai în vârstă și cealaltă persoană mai tânără. Există aici conotația de diferențe de vârstă și distanțe între voi. E posibil să fie doar o comunicare la distanță, dar apropierea să fie destul de profundă, aș spune, între voi doi. La nivel de ne-am conectat destul de bine. Destul de bine. Concluzia Regina de Monede. Hai să vedem ce cu ea. Ce vrea să ne spună Regina de Monede. 9 de cupe. Pentru cei cu afacerile, aș putea adăuga aici, avem și pajul de monede. Aș putea adăuga aici că e posibil să fie în următoarele 3 luni de zile să existe opțiunea să te asociezi cu cineva, să nu fii singur în vârful acestei afaceri, să zicem. Da? Ar putea să fie și asta. Așadar, va exista o colaborare pe termen lung cu cineva sau o asociere. Da? Concluzia Regina de Monede ne vorbește despre o persoană independentă din punct de vedere financiar. Dacă asta cauți, asta vei avea. Deci, fără nicio îndoială, geamănul are aici daul de la acest univers, semnalele la cum trebuie să facă următorul pas, ce și cum trebuie să facă, da? Dar nu uita cu condiția să te adaptezi din mers la această evoluție, la acest avans, la acest succes, victorie și ciofia. Din punct de vedere financiar vei deveni independent fără niciun fel de problemă. Ok, poți să pornești această afacere, chiar dacă poate la început va fi așa, încet, încet, dar este încet și sigur, pentru că aici avem o urcare în rang destul de importantă. Dacă vorbim despre persoana asta cu care vei comunica pe internet sau, mă rog, se va înfiripa ceva între tine și cineva, aici vedem că nu știu dacă neapărat persoana asta are deja un copil și este separată persoana, da, divorțată, sau pur și simplu aici e vorba despre a încerca
încet, încet, pas cu pas, să creșteți relația. Da. Să nu mai fiți singuri, unul într-o parte, unul într-o parte, pentru că aici vedem distanțe. Vedem diferențele de vârstă, insist pe chestia asta. Dar vedem în același timp satisfacție, ca și cum nu are nicio treabă pentru niciunul dintre voi diferența de vârstă sau faptul că unul dintre voi are copii. Nu, nu e niciun fel de piedică. Da? Mă uitam să văd dacă mai există o altă variantă, dar nu mai văd o altă variantă aici, dragii mei. Cam asta e ceea ce vedem. În principiu aș spune că este o lună în care vei avea aprobări, vei avea multă ghidare, vei primi ghidare din partea Universului, da? Dar condiția, nu uita, condiția este ca și tu să dai acea energie de încredere, să arăți că ești o persoană de încredere, dar și să nu uiți că ai o persoană de încredere lângă tine și să nu uiți că trebuie să te adaptezi din mers acestei situații, indiferent care este ea. Că sunt planuri de mutare, că sunt planuri de a avea o relație, că sunt planuri de a face o afacere, nu are importanță, adaptează-te din mers. Nu grăbi absolut nimic. Nu pot să zic altceva. Vă pup, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ciao!